Dragii mei, dacă vreți să mă căutați pe Roblox, căutați-mă aici, aici sus. Mă cheamă Nicolae Bară Jos Love 2. Uitați, aici. Bun, și de azi încolo o să ne jucăm Roblox. O să postez numai cu Roblox. Pot să mai postez și cu dansuri, dar o perioadă mă las de YouTube. Bun? Ok. Ce jos vrei să ne jucăm? Și dați-mi și mie un like și un subscribe, bă. Că m-am întâlnit cu Teo Zeciu, că eu sunt din Cărbuni, din București, Doamne. Bun, hai să vedem ce joc ne jucăm, pe cine dăm join. Of. Avem de ales Secret Killer, Brookhaven. Ia uite, am prieten. Escape, nu știu ce, da? Escape Tsunami for Brain Rats. No more Hai să ne jucăm Bacon. Da. Hai să căutăm Bacon. Bacon. Ce scris ai, bă? Bacon, bă. Bacon. Bun. Bacon. Wow. Missing. Vreau să mă joc după eu, ce trist e. Doamne, eu plâng. Nu mai pot. Ia că iau și o mașină. Mă scuzați, eu nu știu să conduc. Wow! Bă! Bun. This tool does not support. Nici dacă știu ce scrie, ia hai. It's okay? Oh. Cine, Doamne, iartă-mă? Lo elicopterul. Uite ce făcură. One says to fly and the other I'm tired. Eu nu știu ce tot aveți. Oh my god, o să explode. Eu mănânc shawarma. Mamă, ce bună e. Mamă, ce bună e. Mănânc și înghețată. Bă! De ce vine ăștia după mine? O să-i car cu mașina. Bă! I'm a girl. Cineva mi-a spus că e stângaci și nu știu, nu mi-amintesc numele, dar chiar e stângaci. Wow. Nu pe acolo, nu pe acolo.
Nu vezi că e explozii, nu vezi? Of! Ce scrie Obi? Obi? Doamne, ce, Doamne, iartă-mă! Nu uit ce făcură! One tries to fight. Oh no! What? Doamne, ți-ai picat creieratul, Doamne. Îmi pare rău. Chucky! Ce dracu e asta? Doamne! Dar de unde știau ăștia, mă? And the other tries to find the understand. I'm gonna Vine elicopterul, că nu știu ce să mai fac. Oh my gosh. Try to fly and the others say toi. Să mănânc shawarma.